Bine ne-am reîntâlnit și bine ați venit în faimoasa pădurea Hoia Baciu, în Poiana Rotundă. Un loc încărcat de mister. Foarte multe legende vorbesc despre apariții, dispariții, apariții fantomatice, forme contorsionate ale arborilor. Cu toate acestea, de câte ori vin aici, în pădurea Hoia Baciu, starea de calm, de liniște mă cuprinde. Simt spiritul pădurii, simt energia copacilor, o atmosferă care îți oglindește câmpurile tale energetice în câmpurile din afara ta. Practic, ceea ce avem noi în interior este reflectat în exterior. De aceea poate observați și auziți foarte multe păreri ale diverselor persoane. Unii spun că se simt bine, alții spun că se simt rău. Oare nu cumva oglinda e în afara noastră? Nu cumva ceea ce noi emitem, vibrația noastră, este cea care trece în exterior și ne arată ceea ce este pregătită structura noastră în acel moment? Lasă-ți mintea și sufletul deschis și astfel ai posibilitatea să vezi realitatea obiectivă, să vezi realitatea care ți este ție înfățișată, să descoperi tu ce înseamnă pădurea Hoia Baciu sau orice alt loc energoinformațional din România. Când privim, analizăm, judecăm, noi de fapt emitem o judecată din interiorul nostru sau o reamintire a ceea ce suntem noi, de bine sau de rău. Sunt locuri care ne permit să vedem adevărul despre noi înșine. De aceea spun că natura îți oferă posibilitatea, prin îmbrățișarea ei caldă, să-ți oglindească sufletul tău. Acum vă propun să intrăm într-o stare de meditație. O meditație la care puteți participa oriunde v-ați afla, oricând veți viziona această meditație pe canalul meu de YouTube, Dimitrie Apuchiu, la care vă invit să vă abonați și să apăsați pe acel clopoțel pentru a primi notificările. Ori de câte ori transmit live sau transmit înregistrări sau realizez diverse transmisiuni din locurile energoinformaționale. Respirăm adânc. Cer permisiunea entităților veghetoare ale acestui spațiu să permită accesul la câmpurile informaționale, să fie către noi transmise acele informații necesare și utile evoluției noastre din acest moment. În acest moment ne extindem conștiința din interiorul ființei noastre. Simțim cum potențialul nostru interior, cum ființa noastră eternă, structura sufletului nostru se extinde. Dincolo de corpul fizic, la câțiva centimetri, o jumătate de metru, și din acest moment, fiecare cât are capabilitatea de a extinde câmpul energetic, intrăm în rezonanță cu acele planuri subtile. Se deschid coloane de lumină pe fiecare dintre noi. Pe aceste coloane coboară fluxuri energetice. Este posibil să simțiți vibrații în corp de la nivelul creștetului capului către tălpi.
Palmele se încălzesc. Pe noi toți cei prezenți aici, așezați în cerc, coboară o imensă coloană de lumină. Se creează un vortex ca un fuior. Ființe din diverse planuri de existență simt deschiderea acestei porți. Este posibil să simțiți prezența unor forme energetice. Le simțiți energia, vibrația. Sunt prietenoase aceste forme. Mi se spune, s-au deschis porți de comunicare cu alte lumi. Ne sunt transferate telepatic și vizualizez pe culoare energetice ca niște benzi albastre către fiecare dintre noi anumite informații, o cunoaștere care ne este destinată fiecăruia dintre noi. Sunt informații despre univers, despre spații informaționale. Mi se spune prin conștiința mea că în felul acesta este îmbogățită cunoașterea noastră despre spații din univers, lumi. Aveți posibilitatea să înțelegeți mult mai ușor informațiile care vor veni către voi în perioada imediat următoare, fie că le citiți în cărți sau de pe sistemele voastre, mi se spune, de comunicații. Din discuțiile pe care le veți avea, veți dobândi o altă perspectivă asupra acestor informații. Mi se spune, sunteți axați pe a trăi, spre a experimenta.
Axați-vă acum și spre a înțelege sensul experiențelor voastre. Înțelegere venită prin decodificarea informațiilor din exteriorul și interiorul vostru. Sunt create breșe între spațiile de comunicare convergente. Veți înțelege vă transformați permanent. În etape pe care voi le sesizați conștient. Percep o prezență, o formă umanoidă, dar cu trăsături faciale diferite de ale noastre. Pielea este ușor zbârcită, de o culoare gri spre cachi, deși culoarea, îmi spune, îți displace, este realitatea formei în care noi existăm. Percep că nu sunt agresive aceste ființe. Sunt mai înalte, mai mari de 2 metri, capul oarecum formă triunghiulară, spre tâmple mai lat, spre creștet și alungit ușor, spre bărbie. Nu sunt acei cenușii. Ochii sunt normali, poate chiar mai mici în proporție cu dimensiunea capului. Seamănă cu ochii noștri. În schimb, nu au gene, nici sprâncene. În zona nasului aproape nu o pot distinge. E ca și cum n-ar exista, dar se văd ca niște mici orificii oarecum. Deși le văd o vestimentație lungă, într-un fel îmi arată pe spate ca niște branche, exact ca la pești, oarecum, niște 3 nivele de 3 straturi. Bun, scopul
apariției. Mi se spune forme de viață din univers. Vorbește mai schematic. E ca și cum, succint, pot să trag concluzia, ceea ce intuiesc. Înțeleg că prin prezența lor încearcă să ne familiarizeze cu mai multe forme existente în univers, al diverselor civilizații, forme de existență din diversele planuri. De aceea mi-a arătat în detaliu și mi-a permis să observ aceste trăsături pentru a le descrie. Degetele sunt lungi. Parcă au 4 degete. Transmit un mesaj de liniștire pentru voi, cei care urmăriți. Îmi spun, știm că ea nu se mai sperie, în sensul că nu resping orice formă. Nici voi nu aveți de ce să vă temeți. Întreb legat de spațiul din care vin. Îmi arată în direcția spre dreapta mea. Văd o stea asemănă soarelui, strălucitoare. Percep 3 puncte, 3 aștri. Punctele nu sunt coliniare, deci așa cum le văd, ca și cum aș vedea harta, ca o hartă cosmică mi arată în dreapta mea. Mai exact, îmi atrage atenția asupra stelei din interiorul celor 3. Sunt așezate oarecum într-o formă triunghiulară, dar poziționarea este chiar un triunghi cu unghiuri foarte mari. E o lume în care trec printr-o atmosferă gazoasă, ca și cum aș vedea prin nori. Sunt dense straturile respective, ușor roșiatice, pe măsură ce mă apropii de solul
acelui spațiu. Nu este Marte. Răspund celor care probabil asta au gândit. Stratul se menține ușor ca o ceață la suprafața planetei. Sunt benzi unde se clarifică și putem vedea exact ca în atmosfera noastră, clar. E o lume a spațiilor. Sistemele sunt diferite. E foarte interesant cum percep mișcarea lor. Într-un fel, cu o viteză uluitoare, adică nu e cum mergem noi prin pași. Apar aici și în secunda 2 sunt în locul în care doresc să ajungă. Timpul are o altă curgere. Spațiul este altfel structurat decât ce înțelegem noi prin planul solid și dens al planetei noastre. Nu pot să-mi dau seama, nu se vede exact solid solul. Îmi arată drumul de întoarcere, mă repliez în acest spațiu. Ai văzut o altă formă de manifestare a ceea ce numiți voi existență, viață, total diferită de ceea ce ați putut percepe sau înțelege până în prezent. Sunt alte legi gravitaționale de coagularea materiei, de utilizarea ei. Percep o atingere pe piept cu cele 3 degete ale lor, ale acestei ființe, reprezentant al unei alte lumi. Și un disc cu un simbol circular, asemenea unei spirale, dar are mai multe semne, însemne în interior. E ca un fel de dar, aș numi, planurile încep să se restrângă.
Aceste ființe venite din mai multe dimensiuni se retrag, deși am comunicat doar cu un anumit tip de formă de existență din univers. Le-au fost mai multe, din mai multe planuri. Dar în sesiunea de acum și de aici a vorbit doar unul dintre ei. Culoarul, coloana de lumină, se închide. Ființa noastră începe să se centreze din nou pe corpul fizic din acest timp și spațiu, ne aliniem perfect. Reveniți ușor, mulțumesc, cer închiderea planurilor acum. Mulțumesc veghetorilor acestor spații interdimensionale. Mulțumesc spiritului pădurii Hoia-Baciu și vă mulțumesc și vouă, celor prezenți aici, în această călătorie inițiatică, care ați asistat în direct la realizarea acestei meditații. Vă mulțumesc vouă, celor ce captați această cunoaștere, căci mulțumindu-vă vouă, îmi mulțumesc mie și împreună conștientizăm ce suntem și cine suntem. Deci, adu-ți aminte ce ești și cine ești și astfel lumea este schimbată.